în gura aia, că pula mea de te mor. Tu-ți fafaria ta. Tu cine pula mea sumă? Bani. Bă, banii, eu am dat banii, te omor de te în pula mea de papagal. Te bag în portbagaj. Te bagă, mă, că a făcut tine fine punul, de te în pula mea de muia decu. Bă, băganeaș, pula în coliva ta și tonul tău. Fătu-ți pălămida. Tu-ți pare minda ta în gură. Bă, cu cine beți, mă, să șmecheri în care vamă de te în pula mea. Mifu, boss. Bă, băganeaș, pula în ochii, te în pula, te bate te în băganeaș, pula în gura ta. Tu te în pula mea, rezi, te îmbamuțoi bandi. Sugea mai pula. Să moară copiii mei de mai Să moară că cum te-ai băneat-o, mă, futu-ți casa mamii mătii. Închisă, mă. Pisică. Cum se închide, mă? Jură-mă că nu închisă. Închisă-s-o. Jură-mă că nu închisă. Nu mai vorbește el, dar nu... Băi! O, că nu mai... N-ar, da. Închisă-s-o. Da. O, mă, telefon orfan.